Bună ziua, doamnelor și domnilor! Bine ați venit la o nouă ediție a emisiunii ZF Investiții România, realizată parteneriat cu CEC Bank. Eu sunt Alex Ciutacu, iar astăzi voi fi gazda dumneavoastră. Astăzi ne uităm la două piețe foarte interesante și dinamice și la două subiecte care sunt de interes pentru foarte multă lume din piață și din economie. Prima parte a emisiunii vom discuta despre piața imobiliară, cum evoluează, ce ne spun datele din piață în acest moment despre cum va evolua anul viitor pe fiecare segment în parte. Iar în a doua parte a emisiunii discutăm despre digitalizarea companiilor alături de Bento. Vedem de unde încep digitalizarea și cu ce costuri. Cum spuneam în prima parte a emisiunii, discutăm despre piața imobiliară. Alături de mine este Cristi Moga, Head of Research, Cushman & Wakefield de Equinox. Bună ziua! Salut, ne bucurăm că ai dat curs invitației noastre. Ne auzim? Te aud puțin slab. Bun. Dacă poți vorbi puțin mai tare, cred că ar fi și mai ok. Da. Bun, rezolvăm asta cu colegii din tehnic. Bun, haideți să vedem. Cushman & Wakefield Equinox, o companie care e printre cele mai proeminente din piață pe segmentul pe care activează. Cum a fost anul 2021 pentru voi? Anul 2021 a fost unul de revenire, în special pentru segmentul de office și de consolidare pe celelalte departamente ale firmei. După cum probabil știți, sau piața de spații de birouri a fost printre cele mai afectate pe parcursul anului 2020, în condițiile în care majoritatea angajaților au fost, să zic așa, forțați să lucreze de acasă și companiile au fost într-o expectativă în foarte mare măsură în 2020 în ceea ce privește achizițiile de noi spații de birouri. 2021, în schimb, a venit cu o oarecare normalizare a situației și, în plus, avem, practic, în 2021 contracte de închiriere care expiră inclusiv anul ăsta, inclusiv unele care expirau în 2020 au fost împinse, o decizie a fost împinsă spre 2021, motiv pentru care am văzut o revenire a acestui sector în acest an și o continuare a trendurilor pozitive din zona de industrial și logistică și a pieței de investiții, care a performat destul de bine și în 2020 și am văzut o continuare a acestei activități și în 2021. Bun, începem cu Office, fiind principalul segment de urmărit în acest an. Dacă ne uităm mai îndeaproape, care a fost evoluția gradului de ocupare, cel puțin pe proiectele de care vă ocupați? Adică când anul acesta a început să revină și cum a evoluat în continuare? Dacă ne referim la gradul de ocupare fizică a clădirilor de birouri cu angajații care să vină să lucreze în ele, putem spune că această evoluție a fost într-o evoluție, exact în sensul opus evoluției pandemiei. Mai exact, în perioada verii, când numărul de cazuri a fost extrem de scăzut, s-a văzut clar o revenire a angajaților în spațiile de birouri și aici aș putea spune că împărțim și această revenire în mai multe tipuri de categorii. Și anume mă refer la clădirile din zonele centrale, care beneficiază și de foarte multe facilități și în care angajații ar dori să vină chiar și în vizită, chiar și pentru că au ceva de făcut după terminarea programului. Și vorbim, pe de altă parte, și de tipul de ocupanți, și anume ocupanții din zona întreprinderilor mici și mijlocii versus marile corporații. Dacă în ceea ce privește ocupanții mici și mijlocii, gradul de întoarcere a acestora la birou, dacă putem vorbi așa, a fost mai ridicat. În ceea ce privește marile corporații, acestea au continuat să fie ceva mai prudente și să aplice diverse formule, de adesea 2 zile la birou, 3 zile de acasă, cu ceea ce înseamnă practic o ocupare a birourilor de circa 40% față de ce era în perioada normală dinaintea pandemiei. Dar în cadrul clienților aceștia mari, cum ai spus, marile corporații, ei fiind cei care închiriază cele mai mari spații, au cele mai mari contracte, să spunem așa,
Cum vedem? Este vorba de o prudență temporară legată de pandemie sau unii dintre ei dau semnale că asta e noua realitate, așa cum tot vorbim de un an de zile, de această nouă realitate de mix hibrid de muncă de la distanță? Noua realitate se conturează încă atât în rândul dezvoltatorilor, cât și în rândul ocupanților. Dar noi, după cum probabil știi, din suplimentul ZF Birouri, am realizat de curând un nou chestionar în rândul angajaților în care am evaluat dorința lor de a se întoarce la birou. Și rezultatul ne indică faptul că se va merge pe un model de muncă hibrid în care, în cea mai mare parte, în care 2 sau 3 zile vor fi la birou, 2-3 zile acasă. Și aici vorbim iară de mai multe tipuri de ocupanți. Dacă vorbim de case de avocatură, de exemplu, sau de bănci, atitudinea în general este mai conservatoare. În schimb, în zona de IT și de, să spun așa, procese repetitive, back office și așa mai departe, angajații au o libertate mai mare de a putea lucra de acasă cu o prezență, să spun așa, mai rară în interiorul spațiilor de birouri. Bun, ce am putea vedea în 2022? Adică toate aceste date care le vedem anul acesta, deja discutăm despre ele, e previzibil ce se va întâmpla până la finalul anului, dar ce am putea vedea în 2022? În 2022 cred că vom vedea un grad de întoarcere mai ridicat decât anul acesta, pentru că vorbim de o cu totul altă situație. Într-adevăr, asistăm acum la un nou val pandemic, care probabil ne va face încă o iarnă dificilă, în care probabil vom asista la restricții, dar 2022, cu, să zic așa, lecții deja învățate după un an jumate, aproape 2 ani de pandemie, și după o oarecare oboseală a angajaților care au continuat să lucreze de acasă cea mai mare perioadă a timpului, cred că 2022 va însemna un reviriment și mai puternic pentru piața de birouri, atât în ceea ce privește tranzacțiile, cât și gradul de ocupare fizică a birourilor. Dar prețurile la care se tranzacționează spațiile de birouri în acest moment, că e vorba de achiziție, că e vorba de închiriere, cum arată față de 2019? În ciuda situației dificile pe care am traversat-o, prețurile, să zic așa, contractuale, headline, au rămas stabile. Iar în ceea ce privește yieldurile la care se tranzacționează clădirile de office, am asistat anul trecut cel puțin la o ușoară creștere a acestora, ceea ce se traduce într-o ușoară reducere a prețurilor. Noi, practic, am ajustat yield de la 7 la 7,15%, ceea ce înseamnă o diferență de 2% sau 15 puncte procentuale. Pe când anul acesta deja vedem o întoarcere a trendului și am ajustat yield-ul de la 7 către 6,85%, pentru că ne dăm seama că investitorii au rămas în continuare încrezători în viitorul spațiilor de birouri și au continuat să semneze tranzacții inclusiv în 2020, inclusiv în 2021, mizând pe această clasă de active care își va menține, cel puțin într-un oraș ca Bucureștiul, atractivitatea pentru mari ocupanți. A devenit evident pentru toată lumea că 95, dacă nu 99% din firme vor continua să aibă un sediu în care oamenii se vor strânge, fie că se vor strânge să socializeze, fie că se vor strânge pentru o ședință. Ideea de a lucra exclusiv de acasă, cred că a fost abandonată de către cea mai mare parte a firmelor și asta se vede inclusiv în prețurile imobilelor de birouri. Să nu uităm că vorbim de o perioadă în care există foarte multă lichiditate. Guvernele au fost, să spun așa, generoase, inclusiv băncile centrale,
și acești bani trebuie puși să producă. Iar clasa activelor imobiliare este una dintre investițiile care și-a demonstrat de-a lungul a sute de ani randamentele și, din fericire, Bucureștiul este o piață suficient de atractivă atât pentru ocupanți cât și pentru investitori. Bun, cum ai spus, acești bani ieftini cumva trebuie puși la lucru pentru că nu știm exact cât va mai dura. Vedem, exact. A fost comunicatul Fed de ieri chiar în care avea un semnal foarte, foarte ușor față de ce s-ar putea întâmpla de anul viitor, dar asta rămâne de văzut și cum se va transpune înspre pe Europa, România. Bun, vedem tot pe segmentul de office o ultimă întrebare. Vedem companii din sectoare noi care au avut curajul să se mute în perioada asta către spații de office mai moderne, către clădirile acestea de clase mai înaintate, mai înalte. Adică ne spuneai de IMM-uri, spre exemplu, mai devreme, dar ca sectoare, așa, de unde vedem jucători care au avut curaj acum să profite poate de un discount mic anul trecut sau să treacă spre spații mai moderne? În ceea ce privește cererea, vorbim de două categorii, să spun așa, de ocupanți. Una e legată de ocupanții care au profitat de această perioadă în care chiriile contractuale, într-adevăr, nu au fost reduse substanțial, dar pachetele de incentivuri au fost mai generoase, ceea ce înseamnă că proprietarii au fost mai flexibili în ceea ce privește, nu știu, bugetul de fit-out sau lunile de chirie gratuită pe durata unui contract. Și profitând de această ocazie, au fost și companii care au făcut un upgrade. Au trecut de la un birou de clasă C sau clasă B către un birou de clasă A sau către un birou poziționat într-o zonă cu un acces mai bun la mijloace de transport în comun sau la restaurante, servicii, un birou mai atractiv. A doua categorie pe care ai menționat-o, într-adevăr, am văzut, din fericire, și new entry-uri în piața de birouri, în special din zona de ITNC, care este principalul driver al pieței de birouri din București din ultimii 10 ani cel puțin și care a continuat să funcționeze foarte bine, inclusiv în 2020. Angajații din România, din zona de ITNC, dovedindu-și versatilitatea și capacitatea de a performa și de a livra soluții inteligente, fie că au lucrat de acasă, fie că au lucrat de la birou în perioada aceasta dificilă. Aici au un avantaj important legat și de conexiunile bune la internet pe care le oferă Bucureștiul, inclusiv în mediul corporate, inclusiv de acasă, unde poți avea un internet de foarte bună calitate la prețuri mici, ceea ce ajută pe toți să-și ducă proiectele mai departe. Bun, pe zona de spații industriale, spații logistice, acolo ce ne arată anul 2021, acum că suntem în final de septembrie chiar, și ce am putea vedea în 2022 ca trenduri, ca evoluții? Ca să încep cu partea pozitivă a paharului, în 2021 piața spațiilor logistice a fost activă, în special în zona de retail și e-commerce, două sectoare care au explodat practic anul trecut și au dus cererea către aproape de pragul de 1 milion de metri pătrați, deci am văzut aici o continuare a trendului de anul trecut. Poate nu la aceleași valori, pentru că un an excepțional ca 2020 e greu să-l repeți anul viitor. Activi au fost și jucătorii din industria pharma. Am văzut mai multe mișcări din partea distribuitorilor de pharma. Partea mai puțin pozitivă, ca să zic așa, și care s-a discutat destul de mult în ultimul an și jumătate, poate chiar mai mult, zona de producție. Aici am avut destul de puține intrări noi, am avut totuși 2, 3, 4 jucători din zona de automotiv, dar nu de amploarea de care se discuta la momentul la care, să zic așa, nu știu, canalul Suez a fost blocat, China a fost blocată, am mai avut și un Brexit, evenimente care împingeau, să zic așa, susțineau ideea de a scurta lanțurile de aprovizionare prin investiții în manufactură în zona Europei Centrale și de Est. Pe de altă parte, aceste procese nu sunt foarte simple, pentru că să muți o fabrică nu e
nu e un proces extrem de facil. Acesta este foarte mult legat, bineînțeles, și de partea de autorizare și de partea de construcție, dar este foarte mult legat și de capacitatea de a găsi forța de muncă necesară pentru a susține aceste investiții. Și din punctul ăsta de vedere, credem că 2022 se va dovedi un an mai bun, un an în care investitorii în capacități de producție și un foarte important segment va fi cel de automotive, unde practic se reconfigurează producția auto în următorii 10 ani. Vorbim de vehicule electrice, nu? Fie că vorbim de baterii electrice sau alte componente. Aici va fi o cheie a României care este legată și de evoluția infrastructurii, de a atrage noi investiții pentru 2022. Deci încă nu am ratat oportunitatea de a mai veni facilități de producție, de a veni activități de producție din extern în România. Nu vom vedea în 2022. Avem deja în România de câțiva ani niște exemple de succes foarte, să zic așa, răsunătoare din partea unor companii globale, dacă vorbim de Continental, de Bosch, de Dachselmeier, de Star Transmission, plus Ford Puma, care se dovedește un succes, Gamma Dacia. Sunt foarte multe elemente și povești de succes care credem că au capacitatea de a convinge și alți investitori să plaseze bani în România. Ce este iar de punctat, e important să atragem jucători, cu adevărat important, dar să nu uităm și faptul că o mare parte din investiții sunt realizate prin extinderea jucătorilor deja existenți. Am tot văzut și Bosch și Continental care investesc inclusiv în industrii calificate, și mă refer la centre de cercetare, de inginerie, atât în orașe consacrate, industria automotive, cât și la Iași sau la Cluj, unde găsesc ingineri capabili care pot să-i ajute să producă mașinile viitorului și componentele viitorului. Sigur, dar în materie de automotiv. Aici e vorba, cum a spus și tu, despre extinderea unor jucători deja existenți, extinderea investițiilor, extinderea activității, dar anul trecut exista așa un moment, cel puțin la nivel de declarații în piață, care părea că va aduce noi jucători sau un val de noi jucători în România. Anul trecut era prea devreme, într-adevăr, toată lumea spera că le vom vedea anul acesta, măcar la nivel declarativ, dar nu este acest avânt pe care speram să-l vedem, nu? Exact. Poate așteptările au fost prea mari, de realiste cred că au fost realiste, dar, repet, procesul decizional în cazul mutării unei fabrici mai ales dacă vorbim de o relocare din astea, nu este unul deloc ușor și numai luarea unei decizii și o fezabilitate a unei astfel de decizii poate dura câteva luni, după care implementarea cu siguranță e un alt proces care poate dura ani întregi. Cum arată, dacă ne uităm la segmentul de retail? Acolo, din nou, se crea anul trecut impresia că vom vedea niște mutări tectonice odată ce au fost închise multe dintre spațiile de retail pentru acelea 2 luni, apoi au fost restricții. Ce se întâmplă pe piața spațiilor de retail? Ce vedem că se întâmplă în continuare? Se schimbă acționariatul la anumite proiecte? Ce vom vedea în perioada următoare? Dacă vorbim de piața de retail și dacă o corelăm cu cea de investment, am putea spune că a fost printre cele mai puțin tranzacționate în ultimul an și jumătate, față dacă ne amintim acum 12 ani, în perioada 2006-2008, tranzacțiile cu mall-uri erau cele mai comune, erau la ordinea zilei. În ultimii ani, în schimb, au fost, să zic așa, o categorie de active mai diferite, dacă putem spune așa, pentru că a fost, înainte de COVID, a fost temerea că vânzările online vor afecta simțitor piața centrelor comerciale. Apoi, cu restricțiile impuse de COVID, s-a pus presiune pe cash flow centrelor comerciale.
Am observat și aici că vorbim de mai multe categorii de active în care parcurile de retail au continuat să performeze la un nivel satisfăcător. Centrele comerciale din România, din fericire, putem spune, pe parcursul perioadei aprilie 2020-aprilie 2021 au fost închise sau au avut restricții de funcționare timp de 100 de zile, în timp ce în alte piețe din Europa Centrală și de Est, restricțiile au fost chiar și 150-200 de zile dintr-un an, nu calendaristic, dintr-un an aprilie 2020, aprilie 2021, ceea ce înseamnă că retailerii din acele centre comerciale au avut dificultăți sau au fost chiar în imposibilitatea de a își desfășura activitatea pentru aproape jumătate de an. Treptat ne obișnuim cu acest nou modus vivendi. Mergem la mall, intrăm cu masca pe față, suntem scanați, ne dezinfectăm și observăm treptat că numărul de vizitatori ai centrelor comerciale revine către nivelul din 2019. Bineînțeles, nu întru totul, încă mai este un gap, să zic, de 20-30% față de perioada respectivă, dar, în schimb, coșul de consum este mai mare, oamenii vin mai rar, dar pleacă cu plasele mai pline, ceea ce compensează faptul că avem mai puțini oameni în același timp în mall. Bun. Noile restricții, bineînțeles, că vin cu provocări. De exemplu, acum Bucureștiul intră în scenariul roșu, se impun noi restricții pentru food court-uri. Este o întreagă industrie în spate pentru a putea aplica normele solicitate de către autorități. Ne chinuim în continuare, numai că, la fel ca în cazul muncii de acasă, și cumpărăturile online nu cred că pot compensa cu totul experiența unui magazin. Sigur, aș vrea să întreb, voi ați avut un raport, nu mai avem foarte mult timp și de aceea aș vrea să mai adresez cel puțin două întrebări. Voi ați avut un raport în iulie, totalul tranzacțiilor cu active imobiliare, birouri, proiecte de retail, industrial, logistic și hoteluri era la PS1 la 298 de milioane de euro. Ce proiectați pentru finalul anului? La ce ne așteptăm? Între timp, spre finalul trimestrului al treilea, volumul tranzacționat a ajuns deja spre 600 de milioane de euro, față de ce vorbeam la jumătatea anului. Și proiecția noastră este că vom vorbi de un volum tranzacționat similar al ultimilor 5 ani, să zic, între 800 și 1 miliard de euro, în funcție de momentul în care se vor închide anumite tranzacții care sunt deja în lucru. Tranzacțiile nici înainte de pandemie nu se desfășurau pe repede înainte, nu este o piață, să zic așa, a speculațiilor în care poți să închei o tranzacție de pe o zi pe alta. Sunt foarte multe aspecte luate în calcul, de aceea ele pot dura de la 8 luni, 12 luni până la 2 ani, 2 ani jumate, o astfel de tranzacție. De aceea este greu să faci previziuni despre ce se va închide până la finalul anului. Suntem conștienți de faptul că sunt mai multe deal-uri pe masă anul acesta. Credem că o parte dintre ele se vor închide, dar în funcție de momentul în care se vor închide aceste deal-uri, rămâne de văzut la ce volum vom închide 2021. Ok, efervescența e totuși office și industrial logistic în continuare, nu? Adică astea conduc piața, nu? Într-adevăr, segmentul de office rămâne, să zic așa, cea mai tranzacționată categorie de active, deși am putea vedea mai multe tranzacții și pe segmentul logistic, dar nu prea sunt produse. Din păcate, investitorii activi, dar nu prea au ce să cumpere. Piața este destul de polarizată. Avem doi jucători care au circa 50% din piață și nu vând nimic, chiar ar căuta să mai cumpere. După care avem, să zic așa, un eșalon 2 de 4, 5, 6 jucători medii cu ambiții mari.
dar mai mult pe zona de dezvoltare, în condițiile în care în piața de achiziții nu sunt foarte multe produse la vânzare. Ok, din experiența pe care o ai tu, din perspectiva pe care ți-o oferă datele pe care le ai la îndemână asupra pieței, ca o ultimă întrebare, dă-ne, te rog, un segment sau o clasă de active pe care crezi că ar trebui să o urmărim cu atenție la finalul anului sau anul viitor? Un anumit tip de clădiri dintr-o anumită clasă de active, ce ți atrage ție atenția cel mai mult? Dacă ar fi să-mi plasez banii mei într-o clasă de active, astăzi cred că i-aș pune pe un retail park. Pe un retail park, să zic așa, într-o piață semi-închisă, în care probabil nu, cu slabe șanse să mai intre un competitor relevant, ținând cont și de faptul că pipeline-ul pe acest sector este în continuare destul de redus. Cred că aici mi-aș plasa banii, mizând pe viitoarea evoluție pozitivă a puterii de cumpărare și pe o oarecare scădere a ritmului de creștere a vânzărilor online. Bun, rămânem cu aceste lucruri în minte. Mulțumim mult pentru prezența în emisiune. Cristi Moga, Head of Research, Cushman Wakefield Equinox. Mult succes cu proiectele intermediate în continuare și poate ne mai auzim peste câteva luni să vedem cum s-a încheiat de fapt anul. Mersi mult, Alex. Zi bună tuturor. Mulțumim și noi. Aceasta a fost prima parte a emisiunii ZF Investiții România de astăzi. După o scurtă pauză revenim cu o discuție cu Bento despre de unde începem digitalizarea companiilor, la ce costuri și ce facem prima dată. Vă aștept!